Bună ziua și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca hardcore. Ce spawn oribil. Mai bine ne spawnam într-un village care avea 500 de fierării și puteam să luăm 1000 de... și avea... și erau pline de diamante. Cum se aude? Dacă... Deci, de fiecare dată... Mamă, stai... Nu, lasă... Ah, am uitat să adaug ceva. Niște XP. Bun. Bun, am luat niște unelte normale, chestii 300. Oh, dog. Mai și un dog. Bun. Trebuie să căutăm ceva să facem. Mamă, chiar trebuie să găsesc niște oi. Nu vreau să petrec noaptea. Village! Nu te cred, atât de aproape de spawn. Mamă! Bă, du-te de aici. Du-te de aici că nu te cred. Vedeți cum sunt un pod aici, un pod acolo. Și o fierărie. Bă, vezi că ăsta-i sidul tare. Am nevoie de niște ață și ceva. Hai că nu mai iau. O să vedeți aici. Lotul nu-i prea bun. Denghe, n-am luat nicio ață. L-am luat XP. N-am primit nicio ață. Nu întrebați de ce am pus pe pauză. Arangole, prietenașul meu, am nevoie de niște iron. Mi-a venit un ca. Bun. 1, 2, 3. Mai vin încă mai repede. Bă. Așa, perfect. Stai acolo. Oare câte bucăți ne-a dat? A dat maxim de puține. Încă una. Cred. Nu, asta e aceeași. Parcă mai văd. Nu cred că am mai văzut, nu. Pâinea mea. Patul meu. M-au dat ce spawn bun. N-am folosit un set seed. Și sunt atât de multe. Mamă. Ăsta e inutilul. Inutilul, nu poate să-și ia și o slujbă. Pleacă, mă, deci inutilule. Nu poți nici să-ți hrănești familia. N-ați auzit nimic. Unde era, mă, podul la tare? În partea, da. Da.
Deci am venit pe așa spre apă. Dar nu mai știu unde e. Trixi. Cum să spa? Nici n-am să întreb. Un ocean. Păi unde e? Era pe aici prin pădure. A, uite, uite. Mă rog să supraviețuiești. Bun. Păi da, ce tare podul ăsta. Aici nimic. Parcă era... Cum ai ajuns mă acolo? Doar nu te-am împins eu. Nimic aici. Mamă. Unde ai rănu? Scrieți în comentarii dacă l-am ratat. Mulțumesc. Așa, muncă. Muncă, muncă. Ia mă, îți dau niște semințe. Așa cum du-te și pune. Hai la muncă! Woo! M-am pișat în el, așa că nu pun el. Așa că iau unul alb. Bun, am luat niște ață. XP. Acum putem... Bun, acum putem să luăm... Am uitat de... Mamă. Bun, am revenit. Am pus pe pauză. A, da, am mai luat niște ață, nu spun cum. Am făcut un bandăn, l-am colorat. Acum iau iron. Să strângem la episodul cu seria de Minecraft, nu cea de hardcore, alta. Și voi face videoclip cu jocul care are, cu comentariul care are cel mai multe like-uri. Bun. Acum eu cum ies de aici? O răscăsem. Oh, hell na! Dacă seria se termină aici, mamă! Bun. Deci nu prea am chestii folositoare. Bun. Ups. 100% am făcut aia intenționat. Doar ca să-mi ia damage.
zic că trebuie să shapez în caz că trebuie să fac niște melgiuri. Bun, cam acesta videoclipul de azi. Eu am fost Alex. V-am pupat. Pa, pa!